Salutare! În luna martie am decis să-mi fac un cadou pentru mine, pentru starea mea de bine și am ales produse de la Femie Eco. Mi-am luat 3 perechi de chiloței de un albastru verde ment, ar zice unii, superb, și vreau să vă arăt cum arată produsul. Ele au venit în această pungă care spune că nu este plastic, iar produsul vine ambalat așa. Are și o bandă de deslipire. Să văd cât mă descurc eu cu o mână să desfac. Uitați așa. Și aceștia sunt chiloței. Aceștia sunt acum și în ofertă. Mie îmi place culoarea și are și această danteluță drăguță pe lateral. Mărimea aleasă de mine este 2XL, atât sunt eu acum. Și așa arată în interior cu această bandă. Recunosc că la modele trecute nu aveam această bandă de protecție. Ia uite, cum se desface. Să ne scrie, nu cred că scrie. Acești chiloței sunt foarte absorbanți, sunt din categoria cu 5 picături. Uitați așa. Dacă doriți să profitați și voi de oferta lunii martie, unde găsiți produse de la 30 de lei, acelea sunt absorbantele reutilizabile, iar chiloți precum acest model, dar și altele de la 49 de lei, nu ezitați să intrați pe site-ul femieco.ro și bonus de la mine, codul de reducere de 8% numit curiozitate. În 8 martie, fericit!